Salată cu ton. Pentru dressing amestecăm un iaurt mic gras cu o linguriță de miere, zeama unei conserve de ton în ulei sau un suc propriu, o linguriță de zeamă de lămâie, o linguriță de sare și piper după gust. Pentru salată, amestecăm o conservă de boabe de porumb cu 2 ardei roșii tăiați, o salată verde, spălată, zvântată și ruptă sau tăiată, cum vă place mai mult, 2 conserve de ton scurse și dressingul făcut la început. Se amestecă bine și se servește proaspăt, dar se păstrează bine și până a doua zi. Vă mulțumesc și vă aștept data viitoare. Nu uitați să-mi spuneți în comentarii ce rețete mai doriți să fac. Gătiți cu drag!